Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri Naționale din România va întrerupe sistemul de emitere, gestiune, control și monitorizare a rovinietei pe 14 aprilie în intervalul 04 pentru lucrări de mentenanță, au anunțat reprezentanții ai companiei într-un comunicat. În acest interval nu vor putea fi eliberate roviniete niciunul dintre punctele de distribuție. Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri Naționale din România precizează că nu vor fi aplicate sancțiuni contravenționale pentru utilizatorii care nu dețin rovinietă valabilă în data de 14 aprilie în intervalul orar 06. Asta înseamnă că veți putea circula fără probleme pe drumurile naționale și europene timp de 6 ore, chiar dacă nu aveți rovinietă.